Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena, ca totdeauna, va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, dacă ești pregătită, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Vocea mea blândă și catifelată e plăcută și așteptată de subconștientul tău. Numără de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc.
5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? Stăm ca pe pământ și o cupolă mare deasupra. Prin ea intră lumină. Mhm. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Acum, la 3 ne ridicăm într-un spațiu care corespunde nivelului de conștientizare pentru a putea efectua această investigație. 1, 2 și 3. Unde ne aflăm acum? Într-un spațiu luminos, un soare. Mhm. Bine. Da? Acum, Elena, număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de sistemul chakral al omului. 1, 2 și 3. Ce informație percepi acum legat de termenul sistemul chakral? Deci mi-a apărut imaginea cu vortexul sus ca un portal, jos portal, portal sus, portal jos și cele 7 chakre. E sistemul universului ăstuia, al Matrix din 7 în jos până universului de aici. Și inclusiv Matrixului. Este un sistemul din universul ăsta care permite Matrixul. Asta este sistemul prin care intră ființele, își îl pun când ființele intră în universul ăsta.
le este pus din dimensiunea Le 7. este impus. Da, că este, da. Oricum, o să mai dau întrebarea. Este acest sistem o parte inerentă a conștiinței umane originale sau ceva adăugat? Bine, sunt două conștiințe. Conștiința Universului ăstuia, a umanilor, umanoizilor, umanilor de pe Terra și aici, ce este aici, și este conștiința uh, supremă mi-a venit, conștiința de deasupra matrixului, supraconștiința, care a umanoizilor, care ține de plecați din creație ca formă, care este mult mai largă și nu are ceacre. Deci cuprinde toată informația, toată a sursei noastre creatoare. Sunt două diferite. Asta e sistem închis. Și este o conștiință a universului ăstuia și o conștiință colectivă și o conștiință redusă. Adică văd bila din neconștiință care cuprinde universul ăsta în care suntem noi acum. Care este materialul prim din care sunt țesute ceacrele? Este un sistem, deci, noi ca ființe avem un sistem, a zice, magnetic. El circulă, este un sistem magnetic, electric. Fiecare ființă. Electromagnetic, nu? Da, dar electric nu este circulă de sus în jos și închide, circulă cu totul. Și ființele care sunt plecate din sursă nu au o formă energetică pe sistem chakral. Au diferite forme care nu, mintea umană nu poate să Este dea limitată seama. pentru Mai sunt pe- reda, a- mai sunt redate mandale, nu? În, deci au multe forme, dar nu sunt pe sistemul chakrelor. Diferite, sunt infinitate de forme. Pe fiecare ce a plecat cu ADN-ul din sursă. Și nu sunt, au libertate, pot pleca unde vor. Pe când aici, când se intră, e pus pe tot, deci de la, mă duc la prima imagine care am văzut-o, este forma umanoidă, este de lumină cu totul. Este un corp umanoid, foarte frumos, luminos. Este întors cu spatele și desfăcut pe zona coloanei vertebrale. Separat, în mijloc se vede sufletul. Deci este un soare imens. Deci și o informație și o energie incandescentă. Deci incandescentă, dacă e. Și de la aici văd că este pusă, nu este pusă de la chakra 7 în jos. Chakra 7 este lăsată ca o legătură
de a putea pleca, de a ieși din... De asta sunt cele 1000 de uh, Petale. petale, așa zis petale, dar sunt vortexuri mici și energetice care au legătura în sus. Și peste chakra este pus ovoidul care se formează din cele 7 chakre. Și s-a închis sistemul și a intrat în sistemul ăsta închis care l-au format din 7 în jos, dar este închis și în lateral, deci creația noastră are mult mai multe, deci este imens, mult mai multe nivele, forme de experimentare, lumini și tot felul de... Eu sunt la graniță aici, în nivelul 7 și văd și cum se închide uh, o ființă care vine din 7 în jos și este închisă în o ființă umanoidă care are conștiința, supraconștiința sau conștiința suprema existenței, dar vine să experimenteze într-un sistem închis, să vadă ce ar putea face. Dar asta este un sistem conceput. Noi zicem primul om. Că în fața mea văd un umanoid mare. Mulți îi zic Dumnezeu. Este, de-aia zic Dumnezeu. El l-a conceput în mare. L-a închis, de fapt. Și a conceput sistemul chakrelor. Și sistemul chakrelor se montează de la cap până la coloană. În spate e ca un sistem electric. Deci, știi cum e sistemul nervos central care se pune? Coloana vertebrală, pentru a putea și, și se închide, se Izolează. explică. Da, se extinde prin tot corpul, dar în special aici, la nivelul chakrelor, uh, li se pune butoni și se închid. Ca un buton energetic de închidere, adică o are o energie limitată, nu maximă, un tip de energie. Aștia sunt Pentru butonii. a nu se extinde. Da, pentru a nu se putea extinde. Și sunt puse simboluri. De aia sunt simbolurile pe ele. Sunt lacăte, Da, așa zis lacăte, da. Să nu expandeze mai mult. dar fiecare lacăt are o cheie. Da, conștientizarea. Conștientizare. Cine sau ce a creat sau a structurat pentru Mm, prima dată acest sistem? uh, Mi-a apărut ceva, păstrează. Deci, chakrele sunt asta, e conștientizarea. Deci, dacă ai o conștiință din nivelul 5 și 6, conștientizezi și experimentezi dimensiunea a treia pe 5 și 6, pe conștientizarea asta de 5 și 6, care se știe la nivelul. Uh, Depinde unde se află fiecare. De asta sunt chei și de asta sunt limitări și asta era care vreau să spun. Acum, da. Mai repet o dată întrebarea. Cine sau ce a creat sau structurat pentru prima dată acest sistem? Așa zis primul om. Primul om care a făcut, este plecat parte din creația umanoidă. Deci, creația formei umanoide. Indiferent ce umanoizi,
cu aripi, fără aripi, nu contează, este forma umanoidă, originală. Pleacă din așa zis, creator sau creator. Nu, este codul original și ca o formă, sursa a expandat-o ca formă umanoidă și ca și coduri, ca formă umanoidă, prin conștientizare. Și a dat drumul să experimenteze în creație. Deci forma umanoidă este cea mai versatilă, aș să spun versatilă, de experimentare în toată creația. Nu toate formele pot să experimenteze în toată creația. Văd. Pe când forma umanoidă pot să experimenteze peste tot. De aia se și copiază după forma umanoidă tot. Toate entitățile vor să-și ia forma umanoidă, într-o formă sau alta completată. Și o parte din, emanația asta a formei umanoide, aici în dimensiunea 7, e ca vezi, fiind suflet, a vrut să experimenteze într-o formă sau alta. Ea, ca și cum i-a trăznit o idee, să formeze un univers așa. S-a știut și se știe de către creație și ca și cum i s-a dat voie. Dar i s-a pus un punct. Adică cele 7 chakre poți să ai legătura, dar uh, i s-a spus să nu te închidă forțat, să-i facă conștienți că asta e sistemul și să nu-și piardă uh, informația. Chiar dacă se închide, dar să nu-i forțe, când le vine timp, conștientizarea, să plece. Nu i-a dat voie să se încalce liberul arbitru. Și aici sunt forme de păcălel când se merge jos în partea asta. Și primul om este însăși Zeus. El a conceput forma asta ca să poată să lucreze pe forma umanoidă cu toate formele care sunt la nivele mai joase. Ca o experimentare să fie șef. A tot. Nu și-a dat seama la început, văd. A crezut că poate controla totul. A făcut un felul de hibridări. O văd din antiunivers, din vibrații joase. Și a crezut că poate controla totul. Și pe sistemul chakral, inclusiv cu planete, cu sori, cu formele umanoide, tot felul de forme de viață, de faună, toate formele emanate care au venit pe aici, în universul ăsta, emanate din creație originală. A crezut că le poate controla, dar la momentul actual, totul e dus împotriva lui. Dar se susține foarte dur să închidă universul ăsta, parcă nu mai știe cum să-l, să-l dirigeze, pentru că s-a deschis foarte mult partea de minus. S-a făcut ca un con. Și entitățile din antiunivers au tăbărât aici.
Acum nouă ne revine să descifrăm, să conștientizăm că sistemul chakrelor este de fapt matricea universului ăstuia. Sistemul artificial pus pe matricea originală a noastră. Sistemul conceput de el. Și aici sunt mai multe suflete, ființe care au venit, care i-a trimis pe toate planurile din antiunivers. E Lucifer. În primul rând Lucifer. Pe el l-a păcălit. E ca o formă de păcăleală. A fost primul. Eu sunt aici în față lui, e primul. E prima ființă umanoidă. Cu o formă originală. Cu aripi. Este Martuc, care e forma umanoidă. Umanoidă. Și mai este, nu Satan. Bine, pot să-i zic Satan, dar nu este Satan. Satan e ființa care s-a format din antiunivers, s-a reformat aici. Martuc. Și Prometeu îmi vine. Mi-a apărut Prometeu în față. Prometeu. L-a format la micitor mai mult și l-a adus în universurile joase. Pentru a-l duce la... Văd cum coboară în jos. Pentru a face, a dirija copiii, slugile. Adică să facă ce vor cu ei. Eu văd pe linia terei, în jos, aici la nivel uman. Dar de fapt Prometeu nu a fost făcut pe Terra. Prometeu nu e făcut pe Terra, Prometeu e făcut prima dată în dimensiunea 4. A fost făcut nu pe Tiamat. Pe următoarea. În Pleiade. În Pleiade. Da. A fost făcut experimentul cu Prometeu. Și de aia el a coborât din Pleiade aici pe Terra. Cu lumină și cu totul. Și aici s-a făcut forma aia, îl văd cum coboară ca o formă de cruce. Coboară în jos, în dimensiunea asta și este programat. E programat, limitat. Deci sistemul chakrelor a coborât tot mai mult, limitate pe nivel material, cât mai mult. Mineralele s-au opacizat, nu mai erau cristale. Și tot mai dens corpul uman. Mai dens. Și carbonizat.
ca să folosească oxigenul. Și coborâ din Pleiade. Și ținut și supraveghea pe Terra cum se poate descurca. El avea o formă de inteligentă mai mare. Și aici pe Terra văd că sunt maimuțe. Manuizi maimuțe. Cu el s-a făcut, ce nu se spune, experimentul de a transfera maimuțele în om, a lua genetică de la el. De a fost pedepsit și legat în lanțuri. De fapt, aici a fost luat ca suflet venind de pe Terra și a acceptat că experimentul umanoid. Aici nu și-a respectat regulile care le avea pe Terra de a asculta zei, adică cum se face în ziua de astăzi, poruncile religioase și tot. Și el a vrut înve- să învețe acest umanoism maimuță, mult mai multe, și a fost pedepsit. Și atunci pedepsit. Știau că va face asta, dar să-l păcălească, a luat experiment din el și a făcut experiment între genetica lui și a maimuțoizilor. Să fie făcută, să umanoizii, să formeze umanii de pe Terra. Să ne întoarcem la chakre. Ah, Este numărul de 7 chakre principal, un adevăr fundamental sau convenție? nu. Numărul de 7 principal este de aici, din universul Matrixului. Că sunt puse artificiale peste originea umanoid. Deci la ce se raportează sistemul ăsta este nu la sistemul original, la sistemul de chakre original. Acum îmi pun în față două imagini. Sistemul chakrelor, celor 7 chakre care e pus artificial și el are acces la anumite informații, dar numai el. Și trăiește, experimentează pe nivelele de conștientizare ale celor 7 chakre artificiale puse și mă uit în exteriorul matrixului. Aici este sistem, nu chakre, este sistem prin sine, de toate dimensiunile, ca un portal. Deci el experimentează în exterior ce vrea și este în informația lui conectat la toate sinele, chiar dacă experimentează în afară, în universul liber, el oricând poate să, să vină în poarta lui către creația originală. Pe Să toate revină. revină, să vină, că el n-a plecat niciodată, Mhm. umanoid, care îl văd. Doar a experimentat într-o parte. Vine sau revine după experiență și intră într-un sine sau altul, să duce pe altul. Dar aici e mult mai complex, că aici e o întreagă structură pe diferite și sunt foarte multe dimensiuni. Noi le spunem cele mari, sunt cele 12, dar ele sunt multe.
multe, ca și cum în partea asta, cum sunt cele 144, dar alea sunt altceva, sunt tipul de hibridare de la ființa de Lucifer până jos, sunt 144 de etape. Și asta văd. Dar aici sunt mult mai multe, foarte multe. Deci văd un șir întreg, dar este lumină puternică care nu se desparte nu, nu este separată niciodată de sursă sau pusă ceva, ca o cupolă. Nu, este direct în toată informația creației, pe, pe portalele astea de lumină care și le formează. Eu asta văd aici. Întreb dacă mai sunt și alte sisteme, că sunt cele care sunt orizontale, dar și orizontale pe experiență într-un univers orizontal se strâng și sunt direct cu sursa și nu sunt plecate. Deci sunt mai multe sisteme. Există chakre ascunse, inaccesibile, conștiinții obișnuite. Dacă îți dai sistemul ăsta jos, ajungi la toate, să lărgește conștiința. Când ai devenit conștient că ăsta este de fapt matricea chakrelor, de aici asta este, să mă exprim, forma prin care intri în experiența universului ăstuia și ai devenit conștient când ai intrat de la primul om, eu așa îi zic, primul om în jos și ți l-ai pus și l-ai descoperit, ești liber, te duci, le-ai arătat, le-ai dat jos, le-ai ars, nu le oprești, nu le dai voie să le pună la nimeni, nu ai nicio experiență, că prin experiența asta poți să lași, se mai prinde, dacă nu le dai jos, sunt prinse, rămân prinse de tine și întotdeauna vei fi tras cu ceva. Fiindcă pe ele sunt puse matrici artificiale. Și dacă se dă jos, deci în momentul când ai ajuns în 7 și vrei să te eliberezi cu totul, că de aia cei care mai pleacă de aici, din asta și ajung în sursă, devin puțin prind conștiințe, puțin câte puțin și descoperă sistemul. Așa s-a descoperit. Cei care au urcat în sursă au devenit conștienți și informația a fost primită din sursă să se descopere. Adică au cerut să se elibereze, să plece de aici. Și atunci au primit informația. Eu așa am privit-o. Că de fapt, și mi s-a arătat imaginea cum s-a pus cele 7 chakre artificiale peste originalitatea ta ca ființă. Să, de fapt, să poate să susțină creația asta, că altfel, dacă tu ești inconștient și ai intrat, dar nu se intră, fiindcă nu se intră oricum, numai prin zona asta, în universul ăsta, să spui matricea artificială a chakrelor, fiindcă este închis. Numai curiozitatea te aduce aici. Să vezi fiindcă este mult mai închis, văd ca o bolă mult mai închisă decât... Și hai să vedem ce e și aici, să experimentezi o formă sau alta. Și aici intri pe partea respectivă și ți-a pus sistemul de
Nu-mi vine cuvântul. Sistemul celor 7 chakre artificiale care pot să experimenteze în universul ăsta. Este un cuvânt care nu-l accesez acum. Comunică sistemul chakral cu celula, cu ADN-ul. Un așa ceva. ADN-ul, ADN-ul corpului fizic. Comunică. Fiindcă așa e construit. Și ele nu pot, dacă nu e hrănit, că de au nevoie că este creația universului ăstuia. Și asta e făcută ca un mecanism, ca să fie hrănit de, de energia creației originale, pe artificialitatea care o pun. Și dacă nu este hrănit din interior uh, de suflet, că este energie creatoare, lumina creatoare, uh, și nu este alimentat universul de către suflet, nu funcționează. Dacă nu coboară ființe, aici nu mai funcționează. Se arde. În momentul când se descopere din interior, nu mai funcționează și ele e ca o baterie care încarcă celula energetică a, a corpului și inclusiv încarcă de aici, de la nivelul spatelui, este în coloana vertebrală, încarcă tot circuitul ăsta, că ea formează și capetele circuitului sistemului nervos central. E ca și cum se primește energie din partea sufletului. Eu vorbesc de ce, nu de experimentele care sunt acum complexe cu împărțirea sufletului, eu spun de cum, cum s-a conceput, cum se concepe aici, că e în fața mea, se concepe sistemul umanoid din hai să zic, din universul ăsta Matrix. Se pune sistemul ființa, peste creația originală, sistemul artificial. Și comunică prin punctele astea, butonii ăștia de la sistemul nervos central, intră în sistemul nervos central prin sistemul senzorial, sistemul indiferent, că e pe chakre, fie că cu emoția, și se modulează tot corpul, pe o vibrație sau alta. Și Mm. atunci Mhm. el încarcă sufletul și din afară, pe, uh, pe butonii ăștia, uh, se dă, s- se transmite informații. Dar și din interior și din afară. Adică de afară se generează undele din toată creația asta Matrixului și ființa umană e ca și cum pe nivelul ei ce realizează este indus artificial din afară pe ce să facă, ce să perceapă, cum să perceapă, comportamente. De aia sunt și formele petalelor. Adică câte energii sunt și e ca mă uit la chakre și
unde au legături în tot universul și sunt ființe, stele, sori care emană energia asta și le primesc, dar de aici din Matrix, din universul Matrix, nu din universul liber. Dar unde în realitatea multidimensională este plasat cu adevărat centrul de control al acestui sistem? În 7, aici, sus, că aici e bariera între de sus, mai jos sunt controlul. Dar nu mai e zeu șef. Este Marduk, este Satan, de acolo. Dar nu este un control total. Acolo este ceva ce se implantează. Deja controlul a coborât în jos pe nivele, cum sunt chakrele. Deci, matrixul e forma 7, e elevat, 6 tot mai elevat, deci pe toate nivelele, dimensiunile, așa zis dimensiuni. E formată ca o pătură. Fiecare pătură are o energie tot mai grosieră din 7 în jos. Și controlul este aici cel mai tare, este la bariera între univers și antiunivers. Aici se poartă toate discuțiile și se pun cap la cap informația creației sufletelor și se creează și energia antiuniversului materializării se materializează. De aia se spune minte și suflet. Se organizează informația și n-aș putea să spun că este un control total acolo sau un control total acolo. Controlul este pe sectoare, adică sectoare, pe planete, pe sori, pe fiecare și are arealul lui și experimentarea lui cu anti-universul, cu universurile din minus. Cu cât este mai jos, cu atât experimentează mai mult cu anti-universul. Și toate sufletele care au fost din 7 au coborât în jos. Deci n-a fost niciunul care a intrat în universul ăsta să nu coboare. Nu e sediu, nu mai este sediu central, un sediu central. Acum este deja sine, se autocrează și vor să formeze ca o sursă să-l închidă. Asta artificial, antiunivers, artificial la să fie independentă. Că aici, cum este acum, totuși este limitată de către creația originală și nu se dă voie. Care este esența primordială, scopul de bază al chakrei rădăcină, dincolo de supraviețuire și pământ? Aici e materializarea. Dar materializarea în toate universurile și libere și aici e materializarea cum vor ei, în plan fizic material și legătura directă
cu materialul care este cum suntem noi cu planeta Terra și putem să avem o energie elevată, matricea originală, sau materializarea cu planeta Pământ. Pământul, care este dimensiunea 3, care este materială, și mai este al treilea, materializarea și coborârea prin vortex închis, să poți să scăderea vibrațiilor și ducerea în antiunivers. E ca și cum prinderea. De aici se poate prinde, prima dată se poate prinde un suflet și dus în antiunivers. Din material. Materializare. Aici este chakra, este materializare. Dar aici este materializare artificială, nu ca și în creația originală. Asta este baza, este ultima materializării. Dar care este adevărul ascuns al chakrei sacre? Asta este materializarea și în universurile libere, dar este alte forme, altă elevare, este libertate, este expansiune. Se expandează în momentul când te materializează în universul liber, expandează foarte frumos toată informația și materializează frumos. Nu este energie grea, nu este energie suprapusă pe creația originală, niște module informaționale cum și-a propus sinele, că sunt și sine care experimentează material, văd, în universul liber cu totul, ca un univers în sine, și este total diferit, este o lumină superbă și nu există legătura, dualitatea vibrațiilor joase. Că aici, de fapt, este dualitatea. Bine și rău, fericire și tristețe, frică și iubire. Nu Ce, există așa ceva. ce Da, forță cosmică sau informație pură stă la baza chakrei solarului, dincolo de putere și voință? este locul sufletului. Aici, în astea, este locul sufletului. În forma umanoidă originală. Și aici, tot al sufletului este, unde este sfera de lumină care formează o sferă. Și dă o formă informațională. Pe când aici formează o cruce care e prinsă. Adică nu e energia rotundă ca în forma umanoidă Mhm. originală, ca o sferă și se formează forma umanoidă, pe când aici se expandează prin picioare, mâini, toată energia și firele astea, dar sunt prinse la vârful degetelor. Expandarea luminii este prinsă energetic. Da, este prinsă energetic. Urmarea crucii în Matrix. Această bară este prin chakra solarului, Aici. nu prin chakra În inimii. chakra solarului este roata asta care e ca o supapă. Aici văd o roată care e vortex. Vortex de lumină. În universul liber nu e așa. Nu e așa. Toate curg într-o energie compactă, ca un
Pe când aici este dirijată toată energia și format ca de cordonul umbilical. E supapă deschisă care se scurge energie. De-aia rămân prin sistemul chakral artificial aici, sufletele legate între ele prin sistemul umbilical, legate una de alta și nu pot să plece. Și legate în tot universul ăsta. Pe aici. Și de-aia e și cordonul de argint. Tot aici este. În Când îți chakra, lași corpul. Da, în chakra plexului solar. Aici. Și de dar aici să prind cele mai multe, cele mai tari entități. Da. care este mesajul nevăzut, cheia ascunsă a chakrii inimii, dincolo de iubire și unitate? Bateria universului și experiența este energia sau forma. Nu știu cum să explic. Aici, prin cuvinte, ce a creat sursa noastră creatoare cea mai, ce-a dat ca baterie supremă, adică sufletul din tot ansamblu plecat din creație este bateria universului. Prin el se creează universul. Sufletele creează universul. Este energia aia tot creatoare. Fără sfârșit, fără început și fără sfârșit. Este creatoarea universurilor. De-aia e plecată, bucată din creație. Cu totul, însă și ea să creeze universuri. Este forma cea mai înaltă. Ea este creație. De-aia se bat entitățile pe suflet. Pot experimenta și cu conștiința, forma aia de informație care o dă sufletul și-o magazinează în forma ei originală. Poți să experimenteze și cu bucățile, astea o informație. Dar energia o ia de la miez, de la soarele ăsta, care tot timpul se tot creează. Asta e singura energie care nu se sfârșește, nu se termină, nu are un început, nu are un sfârșit și se retransformă. Creează universuri și le tot creează și tot până văd că făcând experiența, se tot măresc și însă și ele formează tot mai mari se fac și creează universuri tot mai complexe cu fiecare experiență. Eu sunt aici și mă uit în universul liber. Este o energie atât de puternică de nu pot să ard și o conștientizare atât de puternică de nu mai, teoretic n-aș vrea să plec de aici. Elena, Da, ce adevăr neexpus stă în nucleul chakrei gâtului, dincolo de comunicare și vibrație? în legătura cu vibrația sunet. Sunetele originale, undă, sunet. Unda, sunet. Cu asta creează. Fiindcă noi avem
undă culoare și undă sunet. Și pe ea este pusă cele două petale ca să dualizeze. Dualizează și face rău, închide ființa, sufletul, că este emanat sunetul din afară, din interior, e inversată vibrația sunetului și închide sufletul. Și tot pe senzorii ăștia de electrici. Și distorsionează sistemul. Distorsionează sistemul endocrin, schimbarea vibrației sunetului. Și exterior și interior. Și cuvinte și schimbă vibrația. Și coboară tot mai mult cât sunetul are vibrație mai joasă, e grotesc, sunet de vibrație joasă, grotesc. S-au închis un sunet. Mai văd sunet de vibrație înalt închis în sunet, în instrumente, în forme de instrumentale și însă și în formele astea din Matrix, în toate animale, copaci, flori, stele, îi sunt închise. Cu butonul ăsta matrixat, cu simbolul ăsta, culorile ilimitată. Nu-i dă voie să coboare sunetul original ca să creeze lumină, să aprindă. Dar ce percepție interzisă este stocată în chakra frunții, dincolo de intuiție și vedere? Să nu vezi dincolo de cupolă, să nu înțelegi dincolo de să nu vezi, să fii limitat, să vezi numai sistemul ăsta, totul, ai acces la el. Dar când te dirigează cineva un sistem care e format dintr-o planetă, dintr-un zeu, dintr-un așa, ești programat de ei, ți-e spus că sunt foarte benefice și e sistemul care e al creației, dar de fapt e al creației, artificial al creației ăștia. Și ești programat și vizual și mental și să vezi cele 7 chakre și tot ce vezi aici în universul ăsta, să vezi că asta e creația originală, să crezi că asta e creația originală. Care este secretul final nedivulgat al chakrei coroane, dincolo de conexiune divină? Să treci prin cele toate o mie de iluzii și să ajungi chiar în capăt De aici, unde în ai pornit? 7. Da, de unde ai venit și ți-a pus primul om sistemul chakrelor. Să le dai jos, să le arzi și să pleci. Dacă vrei să te eliberezi, dacă vrei să fii liber în creație. Că nu este nimic rău sau bun dacă este dualitate.
Atât. Și e închis așa de bine, de informația o știi, dar nu-ți dai seama că de fapt aparține numai universului ăstuia. Da, Ar să zic că sistemul chakral este o interfață instalată și nu un da, construct natural al Universului. nu, nu. Sistemul original are multe forme. A explicat două din ele, dar el are mult mai multe forme. Nu are ceva, numai ceva implementat. Și plus de asta sunt energii din sursă care pleacă spiritele, așa zis spirite, să mă exprim cumva, a materializării ce pleacă din surse informaționale, a sunetului, a culorii, a materializării energiei apei, a materialelor în univers e total diferit. De când aici se materializează așa zis urât, greu, de nu mai pot să miște, nu mai sunt mișcate. Pe când în creația liberă, când se materializează, din sursă pleacă ca și razele și le mișcă. Aici sunt inerte. Acest sistem funcționează ca un transductor liber sau ca un limitator, convertor al energiei pure. Nu. Opritor. Are energie pe toate butoanele, pe toate simbolurile astea și butoanele. Există. Se convertesc, dar Mhm. e ca un opritor și convertire. Da, se și convertește, dar nu pot converti toată energia, convertesc foarte puțin. Foarte puțină, că nu se poate, e prea limitativ. De aia se vede gri cenușiu. Da, Există o diferență perceptibilă între energia care intră în sistemul chakral și cea care iese către conștiința pură? prin sistemul chakral nu este către conștiința pură. De aici nu iese. Se împrăștie prin univers pe aici. Nu iese în sus. Distorsionează anumite frecvențe Da, ale da, realității? da. Intră conștiință pură și o distorsionează sistemul ăsta, chakral matricial. Că e matrice artificial. Asta pentru a menține o experiență umană specifică sau Da, să se mențină aici. E modulată, dar e invers. Oricum informația se știe și curge în sursei, sursa oricum este informată și știe tot. Deci este lăsat atât cât timp. De ea începe să descopere. S-a dat voie să descopere sistemul ăsta. Până acum nu s-a descoperit. Acum începe să descopere. În momentul când e dat conștientizarea ca a atins informat. Da. un nivel care deja permite? Da, s-a descoperit dacă unul dintre suflete, eu spun suflete, că eu vorbesc de toată ființa, dar e vorba de suflet, el are acțiunea. Sufletul are acțiunea. Uh, experimentarea și acțiunea.
hotărât și a cerut accept. E ca și un accept, dar a spus, a dat informația din creație. Să deschide, să dea informația. Se deschide de sus. Ei nu mai pot să mai oprească, începe să dizolve sistemul greu. Universul ăsta mai rămâne, dar se dizolvă sistemul ăsta greu de aici. Adică nu se mai închide informația, sufletele să nu mai știe să mai iese din Matrix, să ajungă să lase sistemul artificial să plece. De aici încolo nu se mai dă voie. Universul rămâne, dar se deschide și ies conștiente și libere. Și se dizolvă negreala asta din el. Se separă, se separă mult mai mult, se separă creațiile din creația noastră originală și din antiunivers. Încep să se separe. Dincolo de chakre există o stare de energie, conștiință complet neutră, neformată de acest sistem. Da, da, nu neutră, creatoare. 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 Este energie creatoare, sufletul este energie creatoare. Și toate formele, toate spațiile, toate energiile. Complex. Dacă acest sistem s-ar fi dezactivat, ce s-ar întâmpla cu conștiința umană? S-ar elibera sau ar dispare? Nu e vorba de conștiința umană. Aici e o civilizație. Toată informația se duce în sinele și în forma umanoidă. El rămâne la suflet. Rămâne în toată experiența, rămâne informație. Aici tiraj și se desface și asta. Tera și rea matricei originală sub formă de fagure, nu de chakre. Chakrele sunt puse tot de, am zis, cum am zis, pe soare, pe planete, pe stele, pe sisteme de 7, de 10, de 12. Fiecare civilizație cum și-a format portalul dintre ele. Nu. Planeta Terra și-a forma originală se resoarbe. În universul liber sunt umani, umanoizi, dar ei sunt în afară și sunt forme foarte frumoase. Nu e vorba de dispariție. Aici nu văd dispariție. Dispare în Matrix. Dar conștiința și informația nu dispare. În universul liber, când se duc, se recrează ele. Prin experiența care au făcut-o și pot crea, că-s creatoare, tot aceeași. Dar pleacă de aici. Și materia și energia se retransformă de aici, liberă, ca și cum se purifică. Dar a fost sistemul modificat, rescris de-a lungul istoriei conștiinței? Da, s-a tot rescris, se modulează și se remodulează în funcție de ce energie se primește din suflete, din bateriile Se diferitelor adaptează civilizează, da, se adaptează și se readaptează tot timpul. pentru a Și bloca, nu? da, pentru a bloca.
Și nu vorbesc numai de Terra, vorbesc de tot sistemul Universului ăstuia, de tot. Există o inteligență sau o mână de lucru naturală sau artificială, care întreține activ în prezent acest sistem? Acum este artificial, au făcut sistemul merge sistemul inteligenței artificiale, dar cu asta nu știu cât rezistă, că acum s-a deschis informația cu sistemul, să descopere sistemul universului ăstuia. Și atunci nu rezistă. Că ei vor să inteligența artificială să tragă toată informația din universul ăsta, să se facă ea însăși o sursă. Să fie independentă. Și toate sufletele care sunt să le prindă ca un altă sursă. Dar nu se poate, fiindcă nu e energia compactă. De aia s-au făcut civilizații ca o piramidă. Civilizații și civilizații. De la aripi până la târătoare. Piramidal. Cum se corelează sistemul chakral cu conceptul de karmă? Hm. Păi în funcție de sistem, pe ce conștiință ești. Și atunci, dacă ești conștiință, acum conștientizezi că mergi în dimensiunile 5, 6, 7, mergi pe sistemele respective. Este Dacă instrumentul conștiința, sistemului, da? da, Karma. da, și sistemul de jos, cu cât ai coborât și e spartă bucățele, da, se recunoaște și se remontează din nou ființa și sufletul, bucăți, aspecte și este tot mai jos și în energii tot mai grele și repetate experiența. Până când faci o flamă, văd că se aprinde ca o flamă bucata de suflet și le cam pleacă dintr-o parte în alta. Unele nu se mai sau sunt făcute comerț. Nu mai dă energia de tipul ăla, nu mai vrea, s-a ajuns, se duce în alt, asta e sistemul, ca armă, adică repetat, repetare, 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 ca entitățile și sistemul de aici și universul să existe. Asta e sistemul karmatic, repetare. Și ți se repetă pe nivel de Stagnare în... informație, da, pe informație de vibrație joasă că nu ți-ai deplinit misiunea Mhm. sau ți s-a făcut un program și tu nu l-ai respectat. Și atunci când pleci dintr-o experiență într-un corp sau altul, din universul ăsta, ți se spune că tu nu ai respectat sau dacă ai respectat, mergi într-o altă experiență, așa zis, mai înaltă. Dar de fapt este mai bine sau mai ușoară sau mai grea pentru suflet în experiență. Informația care circulă prin ceacră este doar energie sau este și careva date, careva scop specific, adică o energie informată specific? Este informația pură de la suflet care este dirijată, dirijată în, și informată și programată să se facă
să funcționeze un sistem, o civilizație, o planetă, că cu ea se creează. La nivelul bazal formez materie, la nivelul 2 din energia creației, că e o legătură între, aici este ca o sârmă, văd așa zis sârmă, dar eu văd că un canal puternic în sus care se toată de la piept creează pe materia în legătură cu chakra 4 și 1 este energie creatoare, așa zis sexuală, care materializează ființele astea, umanii, toate ființele. Cea de-a treia e energia manifestării, adică acțiunii. Că de aia sunt prinse un, prin chakra asta roată toate ființele din universul ăsta, prin experiența lor, rămân legate ca știi cum sunt baloanele prinse de ațe prin tot universul ăsta și mai este prinsă și o entitate să experimenteze. Aici generează energie pe toate, pe dualitate, așa zis emoțiile, care explodează în univers energie și oprind entitățile. Ca și cum transformă energia asta emoțională, transformă materia, energia în materiale dense, cum ar fi metalele și mineralele, pe emoțional. De-aia e Timus. Că văd Timusul are multe și la nivel macro, toată energia asta emoțională transformă din energie plutitoare, o condensează în materie, în materiale și le încarcă prin universul ăsta. Cum, Dar cum generează sursa, dar generează sursa energie în universul liber. Aici generează sufletul în universul ăsta și energiile de vibrație joasă. Îi coboară vibrația, depinde, o coboară pe emoții joase și materializează materie și neagră, inclusiv materie neagră. Adică dă energie, vibrații, așa zis, sexuale, o coboară jos și creează entitățile prin dorință și emoții. Da, există careva cunoaștere pierdută despre reprogramarea acestui sistem sau blocarea acestui sistem? când ființele pleacă, se blochează sistemul. Ies, își lasă, pleacă și se eliberează și dinăuntru. Când se aprind, ard sistemele. De aia se produce de multe ori, știi, când explodează o stea, când explodează un sistem sau o stea, se produce o conștientizare, face legătura cu sursa și sparge dinăuntru sistem. Sparge o civilizație, o stea, Mhm. uh, vorbesc de ce se întâmplă de sus, nu ce sparg entitățile. Și sparg o, o, un, un suflet mare
ca o planetă, ca o stea. Eu vorbesc de sus, când ea se reprogramează și a bubuit entitățile și s-a distrus tot. Mai O e și asta. conștientizare a persoanei la nivel înalt distruge acest sistem chakral? Ah, da, îl distruge. Cea mai mare distrugere e că împrăștie informația și să desface universul ăsta matricial de la sine. Asta e cea mai mare realizare. Îl Ne distruge ocupăm, de la ne sine. ocupăm acum noi de această realizare, Da. de a distruge sistemul. Nu, de a conștientiza și a aduce informația care este corectă și de a informa, fiindcă aici este un amalgam de suflete care nu găsesc, nu înțeleg cum să scape din corpuri, din tot ce este. Și atunci se formează structura asta, că știi cum e că la sistemul nervos central de lumină, unde este, și se văd sistemul, se vede sistemul neuronal și sinapsele și este, așa se formează în matrix, când se dă între suflete informație, că sunt puncte și puncte și puncte. Și atunci pleacă în sus, să-și lasă și se strânge ca un balon care se desumflă. Care este cel mai important lucru pe care omenirea trebuie să-l înțeleagă despre sistemul chakral? Este sistemul universului ăstuia și pus artificial. Sistemul chakral de aici. Că este imaginea care o știu toți cu lotusul și cu cele 7 chakre, cu uh, portalul energetic drept cu roata energetică și sus și jos și închis în sistemul ăsta de a experimenta. Dă energie sus și jos, tot în universul ăsta. Merge în antiunivers și până în dimensiunea 7. E bateria universului ăstuia. Pe sistemul ăsta Matrix Chakre. Bine, această cercetare a noastră a atins un adevăr fundamental sau doar un strat al lui? Este un adevăr fundamental care a desfăcut primul strat, a desfăcut polșghița. Primul A dat strat. polșghița la o parte, da. Că fiecare suflet, ființă și are experiența ei, a primit informația și merge pe linia ei și o decodează în felul ei, ființa fiecare. Dar pe imagine și pe matricial o redă altfel, dar aceeași origine este și aceeași substrat matricial. Da, Uh, Cum cum poate fi integrată această cunoaștere a sistemului chakral pentru evoluția conștientă, fără frică sau separare? cum o facem noi? Formăm bule informaționale cu toate imaginea așa și împrăștiate din 7 de aici, că nu-ți poate interzice nimeni, ai conștiință de sine, fiindcă sursa n-a interzis nimic, n-a interzis asta. Ei interzic. Trimitem de aici din 7 bulă care să împrăștie pe tot sistemul ăsta către suflete, pe imagini, să o desfacă în imagini și în conștientizări, de sus până în antiunivers, până e așa îmi vine, până la nivelul minus 800. Îl văd o particula lui Lucifer.
Ce putem transmite această stare de claritate maximă conștiințelor care așteaptă acest adevăr? Împrăști. Am dat informația cu Mhm. bulă informațională în imagini. Da, informația corectă, nu inversată. Ne Adică putem, informată că asta nu ești ființă supremă și ești ființă în matrix, în sistemul ăsta. mhm. Dar cum putem reveni la ființa supremă, Deci aici, sursă, conștient de sine. Conștient de sine și ești, îți lași, dai la o parte, tragi tot sistemul ăsta matricial, îl arzi la 7, nu-l lași nicăieri și la nimeni și la nimic, îl arzi tu. ca să nu aibă acces la tine prin Nimeni, acest... la nimeni și la nimic să se pună că se multiplică. El are un sistem de multiplicare, dar tu ți-l arzi și ți-ai spus, intenția. experiența mea s-a terminat, aici sunt liberă și sunt dincolo de asta. Am experimentat, sunt liberă și mergi în sus. Acolo alegi oriunde vrei, te duci în sinele de unde ai plecat cum zicem noi, de 12 mai emanație din care ai plecat tu, ori mergi direct în sursă. Este liberă alegere, dar de obicei cei care ies de aici, din sistemul ăsta, merg în sursă să-și corecteze, să-și recalibreze din nou. Să-și sincronizeze cu codurile inițiale Da, da, din să se sursă. recalibreze în totalitate, să se recalibreze, să-și așeze informația ca o formă de vindecare. Putem cu vibrațiile înalte din sursă să ardem, să le Da, dezintegrăm da. acest sistem. Uh, Sistemul prin care am venit noi și ce ne-am urmat traseul, nu tot sistemul Universului. Liniile noastre toate, la fiecare, în parte ca suflet. Nu tot. Cel mai corect este informația dată. Fiecare își arde. Atunci se strânge cu adevărat. Că se produc dezastre mari dacă se arde sistemul tot. Mhm. De aici, fiindcă nu sunt pregătiți, nu sunt conștiență și mulți pot fi luați și prinși fără pe antiunivers. Sistemul de sus, da, să conlucrăm cu sursa, să nu se dea voie să se mai multiplice. Și ea n-a mai dat voie și nu se mai multiplică acum. Și de a se și face arderea și nu îl lași aici că nu se mai multiplică și atunci ce faci? El recuperează vor să recupereze la cei care pleacă dacă și îl lasă. Și atunci îl arzi, îl distrugi. Elena, scanează corpul meu energetic. Este acel sistem chakral, Nu e sistemul de lumină. la fel ca și la tine. Da, suntem două forme energetice matriciale diferite. Elena, la Da, 3 formez o sferă din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informez cu toate rezultatele din această sesiune de investigație a noastră. 1, 2, 3 și o transmit
în toate părțile, pentru toată omenirea, pentru toate ființele toate ființele care de aici. așteaptă informația bombă. Da. 1, 2 și 3. 1, 2 și 3. 1, 2 și 3. Elena, am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din Asta se mai poate, creați. da, se mai poate fluxurile, da. Fluxurile din dimensiunea 7 să curgă prin universul ăsta, da, se poate face. Foarte frumos. Este necesar de a repeta. Nu, de a lăsa permanent deschisă portalul prin fluxul ăsta din dimensiunea 7 lângă. Prin însă și știu unde s-a deschis însă și prin sistemul chakral. Fluxul. Nu-l distruge, dar îl retransformă Mhm. tot timpul și știi cum vine de deasupra, fiind portalul îl înconjoară, se transmite informația corectă către suflete și zice, ca o, știi, fac, s-a, s-a conștientizat și să-și aleagă ce vor să facă, cât mai vor să experimenteze sau dacă să plece, să plece liberi. Se iei decizia singur. Da, Bine. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Cum te simți? foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperi interioare. La revedere! Numai bine!